Și trecerea de pietoni e la 10 metri. O să vă citesc procesul verbal. Da, da. Astăzi, 8 a 5 a 2025, la ora 19:47, Da? în calitate de biciclist, ați transportat obiecte care, prin volumul ori greutatea lor, stânjene sau periclitează conducerea vehiculului, da? Sancțiunea este 810 lei. Să-mi spuneți dacă aveți mențiuni de făcut. Nu se poate avertisment. Drept, sancțiune. Pentru atitudinea dumneavoastră... Pentru atitudinea mea, dar trecerea de pietoni e la 10 metri. Spuneți dacă aveți menționat ceva, știu. Nu am, nu m-am zis. Semnați procesul verbal? Cum să nu semnez? Abia aștept să ne găsim în instanța. Da, da. Să mai citesc și eu o dată, să vedem. A trecut că e 0. Eu nu consum alcool. Nu, e 0. Nu v-a scris nimic legat de alcoolemie. Decât că am bagajul ăla, nu? Nu pot să mai duc la copil mâncarea. Nu, trebuie să aveți pe spate. Trebuie să ceva aveți un montat. coșuleț. Păi n-am portbagaj. Nu știu dacă trebuie să le țineți. Nu știu dacă caut